Doar mulți copii din România nu vor ști niciodată să citească și să scrie. Trăiesc în case cu podele de lut și mănâncă în zilele de sărbătoare pâine goală. Părinții sunt mult prea săraci ca să-i poată trimite la școală, să le ofere dreptul la o viață mai bună. Ani. Nu au fost niciodată la grădiniță, însă speră că vor putea merge la școală. Este singura lor șansă. Până atunci îndură frigul, foamea și caută prin gunoaie mâncare sau ceva de îmbrăcat. Angela și Mihai am găsit în fața porții. Mușcau cu poftă din câte o bucată de pâine. E sărbătoare în casa lor atunci când mama le dă ceva de mâncare. Sunt zile în care beau doar apă. Chiar ieri n-am avut nimic ce să le dau. Gemenii nu au văzut niciodată o carte cu povești și despre personajele din desene animate au auzit doar de la alți copii din sat. Jucării aveți? Cu ce vă jucați voi? Nimic, nu avem jucării, nimic nu avem. Nu au nici haine. Acum, în pragul iernii, umblă desculți. În casă nu există electricitate și e mereu frig. Mama nu are bani să cumpere lemne. E greu, e foarte greu. Pentru mine e foarte greu. Copiii așteaptă însă cu nerăbdare anul care vine. Vor merge în clasa întâi. Vor avea o învățătoare, multe cărți și caiete. Vor învăța să citească. Ceea ce nu știu e că s-ar putea să nu afle niciodată care sunt literele din alfabet. Mama lor nu crede că va avea bani să-i trimită la școală, oricât de mult și-ar dori. Mă gândesc că am 41 de ani și nu vreau ca copiii mei să fie tot amărâți așa ca mine la o adică și să descurce pe mâinile lor și pe picioarele lor, că eu nu am posibilitate când s-o face mare să întrețină în liceu, în școală. Doina a făcut 3 clase. Nu are un loc de muncă. Merge în fiecare zi la groapa de gunoi din comună. Își ia și copiii cu ea și caută prin gunoaiele altora. Fier, pe care apoi îl vinde, dar și haine sau jucării. Azi a găsit un delfin roz și se bucură că are un cadou pentru copii. Oricine poate ajuta această familie cu un simplu SMS la numărul 877, dedicat campaniei Lăsați-mă să învăț. Numărul este oferit gratuit de rețelele Vodafone, Cosmote și Orange. Nu se percepe TVA. Campania demarată de Observator împreună cu Fundația Mereu Aproape și Fundația Vodafone își propune înființarea unor biblioteci și crearea unor centre de alfabetizare și excelență, unde copiii săraci vor putea merge oricând pentru a învăța.